Bun. Gândindu-mă la o discuție recentă avută cu un tovarăș și inspirat de un comentariu de pe YouTube, mi-a venit cumva în minte întrebarea: care e cheia succesului ca artist muzical? Inovația sau repetiția? Mai exact, cum reușești să te menții relevant și să aduni numere mari ca artist? Vânzând mereu aceeași marfă sau schimbând rețeta odată la ceva timp? O să analizez puțin ideea și o să dau și câte un exemplu pentru fiecare. Așadar, inovație sau repetiție? Începem cu inovația. Când zic inovație, mă refer la ideea de a experimenta cât mai mult cu muzica, de a te duce în diverse zone, atât ca sound, cât și ca lirică. Însă pentru a face asta, întâi trebuie să trăiești, să ai experiențe în viață, pe care apoi să le pui în muzică. Iar apoi trebuie la rândul tău, ca artist, să asculți multă muzică pentru a descoperi noi zone în ceea ce privește soundul. Iar toate astea implică să nu scoți nimic o perioadă, să fii absent cumva și apoi să revii cu ceva nou. Absent atât din punct de vedere muzical, cât și din punctul de vedere al social media. Avantajul acestei strategii a inovației și absenței e că tot ce artistul va scoate va fi apreciat, întrucât va fi rar și poate chiar neașteptat. Dacă un artist își ia timpul necesar pentru a trăi și experimenta cu muzica, șansele sunt foarte mari ca ceva scoate, album sau piesă, să treacă testul timpului și să fie considerat un clasic. Iar această idee de a experimenta și poate chiar a se îndrepta ușor-ușor și spre alte genuri, îl poate ajuta pe un artist să ajungă și la alți oameni, poate chiar și la fani ai altor genuri, ceea ce va duce la un public divers și deschis la minte, care să rămână alături de artist și să-i asculte muzica și când acesta este în perioada de absență, să-i zicem așa. Dezavantajul ar fi, cum era și de așteptat, că cifrele pe care acel artist o să le adune ar putea fi mai mici. De ce mai mici? Pentru că publicul larg are, în general, memorie de scurtă durată. Aici se aplică și principiul ochii care nu se văd, se uită. Mai exact, dacă un artist nu este constant prezent pe social media sau în muzică, are șanse mari să fie uitat, adică să nu mai fie amintit de publicul larg, pentru că nu a mai scos ceva de multă vreme. Există și reversul medaliei la situația asta și chiar din contră, dacă artistul nu scoate nimic o perioadă și apoi vine cu ceva nou și inovativ, s-ar putea să și prindă. Un exemplu de artist din România care merge pe ideea de inovație este Chilafonic, care, chiar dacă a fost destul de prezent muzical, tot este inovativ. Cu toate că a scos două albume și un EP doar anul ăsta, Chila rămâne, în opinia mea, cel mai inovativ artist din zona de hip-hop la ora actuală. Aspect dovedit de faptul că niciunul dintre aceste materiale, chiar dacă au fost scoase la intervale relativ mici de timp, nu sună la fel, din aproape niciun punct de vedere. Și piesele solo, în special cele scoase în ultimul an, de când a plecat din șatră, sunt diferite între ele, atât ca sound, cât și ca lirică. Iar asta se datorează faptului că artistul și-a luat timp să trăiască și să experimenteze cu muzica lui. Am dezvoltat puțin ideea asta și în clipul pe care l-am făcut când s-a împlinit un an de la plecarea din șatr. Las un link în descriere. Cele trei materiale sunt complet diferite din multe puncte de vedere. Din punct de vedere liric, chiar dacă subiectele abordate sunt uneori asemănătoare, Chila găsește o metodă prin care să le abordeze altfel, din alt unghi, cu alte cuvinte. Ca sound ele sunt complet diferite. Albumul lansat la începutul verii, 3, merge cumva spre zona aia clasică de trap, în special pe piesa cu Nani. În timp ce despre Beetlejuice chiar nu aș putea spune același lucru, acest material mergând într-o zonă ceva mai melodică, fapt ce i-a permis lui Chila să-și folosească mult mai bine vocea. Pentru că trebuie să recunoaștem, Chila are o voce incredibilă. Iar ca sursă de inspirație pentru EP-ul Taxi Driver, artistul a avut ca sursă de inspirație filmul cu același nume, din 1976. Iar pentru cel mai nou album, Beetlejuice, sursa de inspirație a fost povestea și posibil și filmul, bazat pe demonul Beetlejuice, căruia, dacă îi spui numele de 3 ori, se spune că apare. Așadar, 3 materiale diferite lansate în perioade diferite ale anului, cu sound, lirica și surse de inspirație diferite. Și totuși, cifrele pe care le-au obținut aceste materiale sunt mici dacă ne raportăm la câtă muncă a fost depusă și la cât de bine au fost lucrate. Continuăm cu repetiția. Când zic repetiție, mă gândesc la aceleași subiecte, sound sau dume, bordate în exact același fel. Pe principiul, why fix something that is not broken? Așa și aici, de ce să încerci altceva dacă vezi că ce faci deja de ceva vreme prinde foarte bine? Avantajul acestei strategii este că va prinde bine, pe termen scurt, și aduce cifre, pentru că lumea cumpără ce vinde artistul, pentru că publicul larg este obișnuit să consume aceleași chestii, dar împachetate diferit. De aia toată muzica pop sună aproximativ la fel. Dezavantajul acestei strategii este că numărul de oameni la care artistul ajunge, cu toate că e mare, e cumva limitat. Adică oamenii la care muzica ajunge consumă în mare parte
doar acel sau, sau doar acele dume, doar că împachetate diferit. Prin această metodă, publicul la care artistul ajunge este unul omogen și limitat din punctul de vedere al mentalității. Un exemplu de artist care merge pe acest principiu este Nani. Nani a scos un album anul ăsta și a avut foarte multe colaborări și a fost și el invitat la rândul lui pe mai multe piese. Însă cu unele excepții, cam peste tot erau aceleași versuri despre femeie și bani și despre cum a ajuns foarte sus. Nimic de reproșat la partea asta, omul chiar a muncit mult să ajungă unde este acum. E normal că o să cânți despre ce se întâmplă în viața ta și în realitatea ta imediată. Dar ce viață să ai încât să cânți în mare parte doar despre asta? Nani a experimentat și el cu soundul și cu vizualurile, însă cu lirica, arma de bază a unui artist muzical, a fost destul de slăbuț. Albumul de anul ăsta are doar 2-3 piese care ies puțin din filmul cu care ne-am obișnuit în ultima vreme. Cel cu mașini, haine și femei. Și cu toate astea, a avut niște cifre impresionante pe Spotify anul ăsta. În special pentru România. Strategia asta merge pe termen scurt și mediu. La un moment dat, lumea o să se plictisească, dacă artistul nu dă și altceva. Dacă nu se plictisește, e o problemă cu acel public. Iar dacă artistul nu dă la un moment dat ceva diferit, e o problemă cu el. Oamenii la care poate ajunge acest tip de lirică este, așa cum am mai zis, limitat. În general, nu este unul care să vrea să asculte și altceva. Și care, cel mai probabil, o să-l critique când și dacă va încerca ceva nou. Cred că ne cunoaște foarte bine aspectul ăsta, dat fiind că s-a confruntat destul de mult cu acest aspect când a semnat cu Okapi și a dus soundul într-o zonă ceva mai pop. Și a mai păsit asta și când a plecat de la Okapi și a început să adopte din ce în ce mai mult stilul ăsta de trap. Despre tranziția lui am mai vorbit într-un clip de acum aproape un an. Ai link în descriere și pentru ăla. Cred că Nani acum o să mai meargă o vreme pe soundul ăsta. După care, dacă e să ne luăm după istoricul lui muzical, o să mai fac un switch de care o să se țină o perioadă mult mai lungă. Pe final vreau să menționez că ce zic eu aici este doar o perspectivă proprie asupra unei idei. Desigur că în această discuție intră și variabile, precum vechimea în muzică, apartenența la un grup sau un label și altele. Dar în niciun caz acest clip nu a fost o comparație directă între Nani și Killa. Dar cam asta am avut eu de zis despre acest subiect. Ce crezi tu despre tot ce am zis mai devreme? Crezi că inovația duce la un succes mai mare? Sau că repetiția poate deveni plictisitoare? Lasă-mi părerea ta în comentarii și hai să avem o discuție. Și desigur, dacă ți-a plăcut monologul de azi și ești interesat de subiecte precum acesta, dar și altele ce țin de zona hip-hop, sugerez să te abonezi pentru a nu le rata pe următoarele. Și dacă vrei să mai știi de mine, mă găsești pe Instagram și pe Twitter.